Salutare din Colombo, capitala statului Sri Lanka. Astăzi am venit în capitală pentru că am avut de rezolvat problema cu viza. Vă ziceam într-un vlog anterior că am aplicat online pentru viză, doar că online se poate face doar aplicația, pentru că de plătit se plătește la birou. Deci noi am avut viză de o lună pe care am completat-o online și am primit-o în momentul în care am aterizat în aeroport. Și încă avem viza. Și încă avem viza, da, pentru 30 de zile, dar am vrut să ne extindem și știam că biroul ăla central e în Colombo și noi cum am stat în Negombo, deja suntem de o săptămână în Negombo cazați, am venit în Colombo, în capitală, ca să ne extindem viza pentru încă 2 luni. Pentru că am vrut să explorăm zona centrală a insulei și alte părți mai îndepărtate de capitală și nu am vrut să fim nevoiți să ne întoarcem după o lună să rezolvăm problema cu viza. Pentru că nu dura foarte mult, dar însemnau alte ore de drum și am preferat să rezolvăm că suntem aproape de capitală. Da. Am făcut vreo o oră pe drum, am plecat de dimineață și ne-am dus în autogară în Negombo și acolo erau tot felul de autobuze. Vi le-am mai arătat și în vlogul anterior, autobuzele lor locale, alea super colorate și care merg cu geamul deschis și cu muzică tare. Aveam de ales între autobuzele alea și niște autobuze mai moderne care au și aer condiționat. Mai moderne față de celelalte, dar nici astea nu, că și astea de prin 1900 și ceva. Deci alea vechi, probabil că sunt 1960-70 sau mai vechi, nu știu. Da, nu știu. Arată ceva din perioada colonială, așa, și astea noi sunt cum erau în anii 90 în România sau în Europa de Est. Astea cu care am venit se numesc autobuz expres, pentru că fac aproximativ o oră, pentru că merg pe autostradă, adică nu opresc niciunde. Celelalte sunt foarte ieftine, dar opresc în fiecare stație, în fiecare însemnând la fiecare jumătate de kilometru. Și durează cam 2 ore călătoria. E diferență de preț, dar și astea expres sunt ieftine. Da, am plătit 5 lei, da. 1 euro. 1 euro pentru un drum de o oră pe autostradă e mai mult decât ok. Cu aer condiționat în Sri Lanka, ceea ce... Era deja prea frig. Da. Era plin autobuzul, pentru că nu e inaccesibil nici pentru ei să meargă cu 350 de rupii. Și celălalt înseamnă, cât vine asta, 2 lei aproape, deci undeva la 0,5 euro, să zic, rotund. Așa. Deci am completat viza online, extinderea vizei online. Am primit un e-mail în care zicea că în 3 zile lucrătoare o să primim răspuns, adică link-ul către plată, de făcut plata. Și după 2 zile, că azi plec de a doua zi de când am aplicat, am zis că mai bine venim în Colombo, pentru că... Oricum stai cele 3 zile și după tot trebuie să mergi acolo și n-am vrut să mai așteptăm pentru că urmează să plecăm în alte zone ale insulei și atunci am vrut să profităm acum de timpul ăsta pe care îl avem aici aproape de capitală. Autobuzul ne-a lăsat aproape de gara centrală. Da, aproape de zona fortului. Da, din Colombo. Partea veche a orașului. Și de acolo ne-am învârtit noi ca să luăm un autobuz spre departamentul de imigrări care e la vreo 10 km de centrul orașului. Și până la urmă am luat un tuk-tuk prin aplicația PickMe. E ca un fel de Uber, doar că e mai ieftin un pic. Da, e mult mai ieftin și poți să mergi cu mașină, tuk-tuk sau scooter, dacă ești o persoană. Da, doar că ai nevoie de număr local. Local, da, ca să-ți faci contul în aplicație. Deci prima dată oricum îți iei un SIM de-al lor local și după îți faci contul în aplicație și de acolo poți să-ți comanzi mașină sau tuk-tuk. Tuk-tuk-ul ne-a dus până la departamentul de imigrări și acolo, când ne-am dat jos, era un haos total, multă lume. Bine, după ne-am dat seama că acolo e și un fel de evidență a populației și de asta era atât de multă lume acolo.
e departamentul de evidența populației pentru toată țara. Și atunci și cei care își fac pașapoarte să plece din țară am nevoie să vină aici la departamentul ăsta. care este în Batamarul, așa se numește. Cartierul, da. Și după ce am ajuns acolo, ne-au îndrumat cumva să intrăm în clădire. Noi psihic speram să ne dea link-ul ăla de plată online ca să nu mai trebuiască să venim aici, pentru că mă știgneam cum o să stăm la cozi din ale ore întregi, fără aer condiționat. Și când am ajuns în fața departamentului, ne-au ghidat să mergem în interior, după aia cum te văd străin, oricum îți tot zic ei, din gardian în gardian, te tot îndrumă să te duci la etajul 4, la etajul 4 e viza. Da, și n-ai cum să nu te duci bine, că ei te ajută. Și când am ajuns la etajul 4, unde e departamentul de vize, sunt foarte multe uși, foarte multe ghișee, la fiecare scrie ceva, dar e bine să întrebi. În mod normal, formularul înseamnă 2 pagini completate, cu date, cu poză de tip pașaport lipită, poză pe care e bine să o ai, dar dacă nu ai, sigur vei găsi la intrarea în oficiu, în clădire, vei găsi o grămadă de oameni care îți fac poze. Și pentru că noi am avut aplicația făcută online, n-a fost nevoie. I-am arătat codul de înregistrare de pe e-mail ce l-am primit și ne-a trimis direct la birou unde se depun actele, practic. Da. Acolo am lansat pașapoartele, am stat vreo jumătate de oră până când a venit doamna înapoi cu pașapoartele și cu un bilet, cod. Da, un cod. Cu codul ăla ne-am dus la caserie să plătim. Se poate plăti cash, doar în moneda locală, adică în rupii srilancheze, sau cu cardul se poate plăti și în dolari. Ne-am plătit cu cardul în dolari pentru că nu mai aveam rupii srilancheze așa multe la noi. Pe noi ne-a costat $60 americani de persoană fiecare viză. Pentru 2 luni. Pentru încă 2 luni. Deci pe o lună ne-a costat $50 și extinderea pentru încă 2 luni, 60 de persoană. Deci în total înseamnă $110. Adică 100 de euro. Taxele astea variază în funcție de țară, pentru că unele vize sunt mult mai scumpe. E foarte important de spus. Da. Noi când am întrebat, noi nu știam care e prețul inițial, că pe site e așa, eu știam undeva de 50, în alte părți am înțeles că ar fi 100 și când am întrebat pe cineva la intrare, ne-a zis că ar fi $150. Pentru o lună? Pentru 2. Pentru 2? Da, de persoană. Deci aia era enorm, erau $200 numai viza. Dar, din fericire, doamna ne-a zis că e $60 pentru 2 luni și ne-am bucurat, am zis că e ok. Da. E în buget, să zicem așa. Și atunci am plătit la caserie cu cardul, după care ne-am dus la ghișeu unde am lăsat pașapoartele. Da, să le recuperăm. Am dat dovada plății și am mai stat încă jumătate de oră până ne-am dus pașapoartele. Deci cam o oră, dar nu-i mult că am stat o oră. Și de asta vrem să vă spunem toată chestia asta, pentru că dacă vreți să vă extindeți viza, ceea ce fac majoritatea străinilor care călătoresc așa pe termen mai lung, era plin acolo de străini, da. E mai bine să-ți completezi toate datele alea online, să te duci acolo să spui că ai aplicat online și că vrei să se finalizeze tot procesul. Pentru că ne și gândeam dacă noi am fi stat după link-ul ăla de plată, am fi plătit online, dar cumva trebuia să ajungă pașapoartele la ei să ne pună Da, dar eu mă gândeam că asta se poate face oriunde. Și un pic să văd dacă găsesc repede. Diferența între viza de intrare de o lună și cea pe care ai extins-o e că nu mai ai voie să ieși din țară. Adică dacă ieși din țară, când revii, plătești din nou. Practic se anulează... Deci tu ai voie să ieși din țară, doar că ți-ai pierdut extinderea vizei dacă, nu știu, te duci până în Maldive și te întorci înapoi, trebuie să plătești iar viza de intrare, da. Deci viza de o lună e cu 2 intrări, 2 ieșiri și 2 intrări, pe 30 de zile. Da. Și dacă faci extinderea vizei, când te întorci, plătești nou. Noi o să lăsăm în descriere link-ul și pentru a face aplicarea de viză înainte de a intra în Sri Lanka și link-ul unde se poate face aplicația pentru extinderea vizei. Pentru că sunt diferite site-uri și pe unele sunt firme care fac chestia asta. Se poate apela la firmă, se mai plătește undeva la $20-30. Ne-am dat la umbră că era foarte cald, că sunt vreo 32-34 de grade. Acum noi suntem într-un parc care arată destul de drăguț, unde am văzut că ar fi și crocodili. Am văzut semn cu Atenție crocodil și... Pentru că aici sunt niște mlaștini așa în zonă. Eu nu înțeleg cum, adică poți să ies așa oricând pe aici? Că nu ies pe stradă, că este o mlaștină, dar probabil că nu sunt foarte mulți, sau poate sunt de mai mici. Dar, da, fiind o zonă cu mlaștină, probabil că sunt. Asta că ne plimbăm și noi un pic pe aici, pe umbră. Și după aceea să luăm autobuzul și mergem spre
gară sau autogară, să vedem cu ce ne întoarcem înapoi în Negombo. Deci cam asta e. Dacă mai aveți întrebări legate de viză sau de extinderea vizei, puteți lăsa un comentariu și revenim cu un răspuns cât de repede vedem comentariul. Drumul de la departamentul de imigrări l-am făcut cu autobuzul local. Am vrut să simțim cum e și cu autobuzul de transport local din Colombo. Nu eram așa de curios, doar că s-a întâmplat să vin așa direct acolo unde eram și ne-am urcat în el fără să ne gândim prea mult, dar n-a fost așa de rău, adică e curent și nu ți-e atât de cald. 2 bilete au costat 170 de rupii, aia înseamnă undeva la 2 lei aproape, mai puțin de 2 lei. Și acum am ajuns la cazare și nu avem curent. Deci e prima pană de curent pe care o experimentăm de câte în Sri Lanka. Ceea ce e bine, că în alți ani ziceau că panele de curent erau zilnice și de 2-3 ori pe zi. Acum, cred că acum apoi deja. Acum că am venit, ne-am dat seama de diferența de temperatură dintre Negombo și Colombo. Da. Pentru că, Doamne, deci noi suntem flash, că noi am vrut să mai mergem și prin bazar pe acolo, prin Petah, că este exact acolo unde era și autogara. Era un mare bazar, cred că cel mai mare din Sri Lanka. Da, cel mai popular. Și am vrut să intrăm pe acolo, eventual să vă și arătăm ceva, dar n-am mai putut. Era așa un efect din ăla de seră, de simțeai că n-ai aer. Și am venit tot cu autobuzul acela expres, care nu oprește decât în Colombo și în Negombo și cu aer condiționat. Și atunci a fost ok pe drum. Cam așa a arătat ziua de azi, în care ne-am ocupat puțin de partea de documente și de formalități. E bine că am rezolvat și avem viza pe încă 2 luni pe lângă cea pe care aveam inițial. Și acum de mâine putem să ne gândim să ne organizăm mai departe traseul, pentru că nu avem nimic planificat. Avem 2 zile în Negombo și după care să vedem încotro mergem. În centrul insulei, în sud, o să vedem. Mulțumim că v-ați uitat și ne vedem data viitoare!